Uite, am și eu cartea ca să am de unde să trișez. Bună seara! Bună seara tuturor! Suntem la Mini Story, târg de carte online pentru copii, organizat de librăriile Cărturești. Eu sunt Corina, iar el este... Rica. Iar invitatele noastre din această seară sunt Sabă Inico și Carda Zenchio. Le salutăm cu tot dragul! Bună seara! Suntem tare bucuros să vă cunoaștem și să vă cunoaștem și această frumoasă carte pe care noi am răsfoit-o în aceste zile. Așa, vrea Victor să vadă, i-a plăcut foarte mult această pisică și pentru că ne-a plăcut așa de mult, suntem și curioși, foarte, foarte curioși, nu-i așa, Victor? Da. Iar el va pregăti câteva întrebări și am să-l las pe el să vi le adreseze, dacă sunteți și voi de acord. Bună, okay. Victor! Abia așteptăm! Aveți o pisică? Cum se numește? Aha. Încep eu sau Zenk? Thank you. Ok. Am două pisici, un motan și o pisică. Motanul se numește Bogori și pisica, care e așa mai bătrână, se numește AC/DC. Eu am 4 pisici, 2 motani dintre ei și sunt foarte, foarte interesanți la nume. Unul este Tanti Mitzi și mai e Sivi, e Lucifer și e Batman. Acesta, ultima fiind... una neagră. Foarte și frumos. Tu? Și tu ai? Da, am. Ai și tu. E în casă cu tine? Da, doarme. La noi, pe de sus. Mai doarme ești curios de cumva de ceva legat de pisici? Da. Care e povestea cu pisici preferată? Care e a ta preferată, Victor? Povestea preferată? Îmi arăți? Îmi place prima poveste. Prima poveste? Aha. Mie îmi place cel mai mult Castelul Bântuit. Bântuit. Îl cunoști? Da, am mai citit. Cel mai tare. Și Luzencă? Mie îmi place numele pisicii. Știi care e povestea când nu se pot decide? Nu se pot decide ce nume să dea la pisică. Și vreau să aibă un nume foarte bun. Știi? Asta am văzut. Unde e pagina? Pagina 41. Opta! Și mie îmi place povestea asta, dar cealaltă cu Castelul Bântuit îmi place și mai mult. De ce? De ce? Fiindcă e frumoasă! Îți amintești ce se întâmplă acolo? Pisica se preface într-un prinț. Uh-huh. Aha. Da, da. Da, da. Când este prinț, se preface înapoi un prinț.
Chiar seamănă. Poftim? Chiar seamănă ca un prinț. Da. Și nu știu, Zenc, de ce e așa atașată de cealaltă poveste cu numele pisicii? Pentru că este o poveste foarte haioasă și simplă. Dar totuși are de toate în ea. No, Victor, de ce mai ești curios? De curiosică. Așa. Nu știu de ce sunt curios. Ok. Dar vrei să mai întrebi câte ceva despre carte, despre pisici, despre noi? Despre carte. Carte mi-a plăcut fiindcă era așa un pic haioasă. Și mai și mi-a plăcut așa că era de râs. Unele erau de râs. Unele, aha. Uh-huh. Și ce ai în mână acolo? Ai desenat vreo pisică, oare? Nu! Atunci? Aha! Dar de unde v-a venit ideea asta din aceste cărți? Aha! Să știi că cum avem atâtea pisici, într-o zi așa m-am mirat ce frumoase sunt și ce lucruri putem să învățăm de la ei. Că pot să se relaxeze bine, că dorm foarte mult, că sunt cumva propriile lor stăpâni. Și așa a venit ideea să vedem ce știu poveștile despre pisici. Interesant! Ce te-a inspirat pentru ilustrații? Pe mine? Da! Care poveste sau... Care, la carte. La carte. La carte? Da. Am dorit ca să fie o carte mai specială, știi? Să nu fie chiar atât de dulci pisicile, să fie mai reale, așa mai umane. Și să arăt câte fețe au pisicile. Și eu am inspirat un pic, fiindcă i-am povestit poveștile, să-și poată imagina în povești care cum se comportă, știi? Da. Că sunt de toate felurile acolo. Și cumva arată, prin figurile astea de pisici, cumva arată și natura omului. Asculți muzică când pictezi? Da, întotdeauna. Întotdeauna. AC/DC. Nu. Nu AC/DC, muzica care e cât mai apropiată de starea mea ca să mă inspire. Ce carte urmează să scrie? Acum
Am terminat o carte despre fete, fete frumoase. Și urmează acum ceva foarte, foarte interesant la care acum ne-am apucat să lucrăm și încă se conturează. O poveste pentru toți membrii familiei. O să fie foarte, foarte fain. Da, o să colaborăm și pentru cartea asta. Da. Da. Pot să vă zic cam atât că o să fie o serie tot cu basme, dar într-o altă postură, nu despre animale, ci despre mai mult despre obiceiurile oamenilor. Da, de zi cu zi. Da. Și inspirată cumva din trecutul familiei noastre. Cumva o să fie o colecție, dar nu pot să zic mai mult, că e secret. Dar o să facem în colaborare și cealaltă ce ți-am povestit despre fete, aia o să apare, cred că, anul acesta. Adică, sper. Ce este pentru voi basmul? Începi tu, Zencă? Da, este pentru mine basmele. Sunt învățătură de viață, știi? Mă inspir din ele, învăț din ele, pentru că ele conțin foarte, foarte multe informații. Când ajungi la o răscruce, te ajută să iei o decizie mai bună când pornești la drum. Pentru mine, basmele sunt un fel de rețete de viață. Îți imaginezi, Victor? Deci, cum ar veni? Și o formă de inspirație pentru viața de zi cu zi. De pildă, tu acum ești în școală deja, nu? Da. Pregătitoare. Clasa pregătitoare. Da. De pildă. Și pentru acesta de a porni într-un nou drum, de la grădi la școală, și pentru toate situațiile din viață, există povești care să te ajute să te simți bine și să, dacă urmezi protagonistul, te ajută să te poți acomoda cu noile situații. Pentru mine, basmele sunt aproape cele mai importante texte sau informații, cum a zis Zenk. Și pentru a funcționa zi cu zi. Și pentru a vedea, cum ai văzut, cum se comportă pisicile ca oameni sau oamenii ca pisicile. Sau, de pildă, îți imaginezi că noi am pregătit, dar am rămas în urmă cu proiectul ăsta să facem și o carte cu câini, căței. Bravo! Ai vrea și tu să citești o carte cu câini? Da, într-un fel. Da. Într-un fel? Da, că n-am văzut niciodată aproape. Aha, deci tu nu ai căței? Da, am doar pisica acasă. Aha.
Mai ai vreo întrebare interesantă la care trebuie să ne gândim cum să răspundem despre cartea asta, care conține, de fapt, 13 povești de peste tot din lume? Care este scriitorul vostru preferat? Scriitorul meu preferat este García Márquez. Ha! Bine, vreau și eu tot să zic. Alegeți altul. Cel mai preferat dintre toate. Și Thomas Mann. De ce? Fiindcă exact cum poveștile... No, acum ai pus o întrebare foarte interesantă și acum recunosc. De ce? Fiindcă sunt exact cum sunt poveștile populare. Deci te duc într-o lume foarte interesantă, foarte magică, dar totuși de zi cu zi. Exact ca la basme. Fain! Bravo! Bravo, Victor! Și eu vreau să zic tot García Márquez, dar... pot să zic acum nu prea îmi vine în minte, poate Baza, Dostoievski. De ce? pentru că mă duc într-o lume care mă fascinează. Și cum sunt descrise, tot mă fascinează. Întrebarea, venind din public, care personaj ne place, Tom sau Jerry? ca caracter, mă amuză Jerry ăla, dar n-aș vrea în casă, în niciun caz, niciun Jerry. Mie îmi plac amândouă. De Tom mi-e milă că tot o pățește. Iar șoarecele e și retnic. Și e haios. Îmi place de Tom. Da, și mie. Ne-am înțeles atunci, săracul Jerry. Am rămas să râdem de el. Că e băiat, nu? Uh-huh. Jerry. Și tu. Ce pasiuni aveți? Mie îmi place să hoinăresc prin păduri, prin munți sau să mă duc în țări îndepărtate. Și mie îmi place să hoinăresc în alte țări și prin minunății, dar acum mai stăm mai mult acasă, atunci... grădinăritul, care nu s-o deslușită într-a grădinăritului, dar cosesc și plantez și dacă îmi iese bine, dacă nu, mai mult nu. În ce carte am dorit să fim?
Poate cu Micul Prinț? Micul Prinț. Eu. O știi? Tu ești Micul Prinț. Da, o știu. Deci în care carte mi-ar plăcea să fiu? No, și asta e o întrebare foarte incitantă. Trebuie să mă gândesc foarte mult. Mai am o idee unde aș vrea să fiu. E o carte, de fapt o animație și carte, dar este în limba mea maghiară, nu știu dacă există și în limba română, Pom Pom, în care este o fetiță care se plimbă prin oraș și se întâmplă foarte, foarte multe ciudățenii și lucruri ciudate cu ea. Și aș dori să fiu ca ea. Să mi se întâmple așa foarte multe lucruri ciudate. No, eu aș fi în Alice în Țara Minunilor. Aș încerca la concret cum e să fiu în pielea lui Alice. Victor, tu în care carte ai fi? Eu în care carte aș fi în povestea voastră. Hai, și în care poveste? Mi-aș plăcea Motanul Încălțat. Așa, da. Și eu aș fi în ăla. Da. E o poveste. Tu ai fi Motanul? Da. Sau băiatul? Motanul. Aha. No, din cartea noastră, eu aș fi cel mai tare în pisica albă și șarpele verde și singura poveste în care nu aș dori să fiu e Regele Coțur. Acolo nu aș fi niciun caz și niciun personaj. Că ăia așa s-au speriat unul de celălalt, toate animalele pădurii așa s-au speriat, că și acum fug. Și eu nu doresc să fug atât. Nu te aud? Aveți un mesaj pentru iubitori de pisici? Păi să iubească mai departe pisicile, să le aibă în grijă, dar să știe că niciodată nu se știe dacă pisica este stăpânul lor sau ei sunt stăpânii pisicilor. Yeah. Da. N-am nimic de adăugat. Te-ai mirat de răspunsul meu, Victor? Nu. Ok. Cum putem ajuta un copil să iubească poveștile, să dorească să citească? Eu mă bazez pe sora mea care face ilustrațiile acestea foarte frumoase și cred că acestea pot să atragă pe copii să citească. Oare la ilustrația aceasta frumoasă sau haioasă sau
Așa mai departe. Oare ce se scrie acolo? Ce e acolo? Și așa îmi imaginez că încep copiii să citească din curiozitate. Te referi la... De la ilustrați. Poftim? Te referi la asta? Da. Știu. Îmi place cum șoricelul face doar mâncare și motanul stă doar harababura. Exact, Victor. Eu așa îmi imaginez. Tu de ce citești cărți de povești? Fiindcă îmi plac și așa să citesc. Aha. Dar oricum ei înseamnă și ilustrațiile, nu? Dacă e o carte frumoasă, mai repede începi să citești, nu? Da, un pic mai repede. Un pic mai repede. O să învăț, că știu de acum încet. O să învăț mai repede. Așa. Aha, aha. Acu timpul. Intri în rutină și la un... Și poate într-o zi o să fii critic. Literar. Sau ilustrator. Ce zici? Eu zic... vreau să mă fac ilustrator de povești. Aha. Foarte bine. Desenezi mult? Da. Îmi place să desenez. Dar mai ales să pictez. Îmi place mai mult. Foarte bine. Bravo, Victor. Da. Și mai ai vreo întrebare așa la sfârșit despre cartea asta frumoasă cu pisici? Nu. Nu mai am. Nu? Nu. Atunci îmi pare foarte bine să te cunosc și mi-a părut foarte bine să discutăm. Dar a fost frumoasă. Da. Îmi arăți, te rog, un desen, o pictură ce ai făcut tu? Wow! Foarte frumos! Mm-hmm. Noroc că pisica nu a mâncat încă. Iasă! Și asta. Iui! Asta o... poate că doar ai colorat-o, nu? Nu, a pictat-o. Ai pictat-o. Bine, foarte frumos. Foarte bine. Atunci îți mulțumim foarte mult și pentru întrebări. Cu plăcere. Mulțumesc și eu, Victor. Și poate ne le revedem la anul. Ce zici? Da. Ok. La revedere. La revedere. La revedere.